Vis de Mihai Eminescu Înregistrat pentru LibriVox.org De Cornel Nemeș în Rino, Nevada Ce vis ciudat avui, Dar visuri sunt ale somnului făpturi, A nopții mintele scornește, Le pun a nopții negre guri. Pluteam pe-un râu, sclipiri bolnave fantastic trec din val în val, în urmă noaptea de dumbrave, înainte domul cel regal, căci pe o insulă în farmec se nalță negre, sfinte bolți, și luna murii lungi albește, cu umbră împle orice colț. Mă urc pe scări, intru în lăuntru, tăcerea dâncă la al meu pas prin întuneric văd în alte chipuri de sfinți piconostas. Sub bolta mare doar străluce un singur sâmbure de foc. În dreptul lui s arată o cruce și întunecime în orice loc. Acum de sus, din cor, apasă un cântec trist. Pe muri reci, ca o cerșire tânguioasă, pentru repausul de veci. Prin tristul zgomot se arată, încet, sub văl, un chip ca somn, cu o făclie în mâna -i slabă, în albă mantie de domn. Și ochii mei în cap în gheață și spaima îmi sacă glasul meu. Eu îi rup vărul de pe față, tresar, încremenesc, sunt eu de atunci ca în somn eu umblu ziua și uit ce spun adeseori. Șoptesc cuvinte neînțelese și parcă aștept ceva. Să mor? Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public.